Nu prea înțelege, nu prea înțelege ce se întâmplă. Lasă să nu-i vine rău. Eu te face ca un pește. Gata, mă. Vezi ce culoare are? Ce-i zi? Ce față are? Ce culoare are? Yo! Ce faci? Ce fundă. Ia uite. Covor. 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 E că până acum a fost foarte liniștit și toată lumea a lăsat în pace. Ceva să petrece. Am Ceva. venit eu, da. Fugi curul. Îi mături cu el, Doamne. Dar tot la fel de Deci proastă ți-a rămas. coada, vezi? Păi da, chiar de aseară am zis, ia uite, încă a rămas obiceiul cu coada. Spalta, băi. Ah! Mamă, ce gheare ai! Ce fraier ești! Continui, filmez, fac și poză. Ai făcut o poză în timp. În timp ce filmez. Ia, stai. Vreau să văd dacă pot să facă de calitate, știi? Adică o face ca lumea. Acum filmează, da? Da. De calitate că eu am făcut poze multe. Gata.